Am fost foarte plăcut surprinsă când am aflat că sunt însărcinată. A fost o perioadă cu bune și cu rele. A fost atât ușoară cât și grea, ușoară pentru că știam că va urma o etapă a vieții mele unică, pe care mi-am dorit-o foarte mult. Că te nebuni după el. El spune tata și Cătă repetă tata. Primul lui cuvânt a fost tata și îl iubește mai mult pe tati decât pe mine, cred. De oameni, Părate, vino și acum cu coborârea Sfântului Tău Duh. Născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care, pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire, s-a coborât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și de Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi zilul morții păcat și a pătimit și s-a înfăcat. Alexandru mă face să mă simt cea mai fericită. Crește mai repede ca oricine, ca făt frumos. Și este un copil minune.